Unde ai crescut copile? Eu sunt venit din Dallas. Aici băieții scări de bloc cu plicurile trăgeau pe nas. Dealer host, băieții mari mergeau ca să ne facă bani. Mai o bere, mai o chetă, așa era în Vulcan. Era seara 2014 când se adunau băieții în scară și-și făceau un șton. Mai merge unul că e bară. Pe atunci nu umbla gard dacă le era și lor frică. Băieții mari cu topoarele, iar copiii cu o brișcă. Nu exista frică, la noi erau alte vremuri pe atunci. Dacă nu erai de aia seara, te înțepau 6 gluși. Toată gașca în cartier, pot să zic că era bombă. Nu erau atâția drogați, nici legalele la mod. Curve erau peste tot, nu conta de anotimp. Li se vedeau kiloțincuri și iarna chiar de era fric. Șmecher și Smart 2, îi găseai la orice colț de bloc. Erau șmecheri cu copiii, n-aveai cum să le pui stop. Sunt și mulți tineri supărați care renunță la școală de la atâta sărăcie. Vor ca să plece din țară, trăind cu alocații și cu o bursă socială. Că nu este de muncă și o tristețe mult prea rară. Băieții ăștia mai tineri ce își caută pasiuni, dar în loc să ne susțin, ne spunem că nu suntem buni. Într-o lume întunecată sper să vă fiu eu lumina. Și frații mei vă promit că o să vă plimb cu limuzina. Unde ai crescut copile? Eu sunt venit din Dallas. Am strigat prea mult la cer, simt că am rămas fără glas. Fete multe și frumoase ce au aere de dive. Dacă n-ai bani stă acasă, dacă ai o vezi cum vine. Dacă ai fost plecat la muncă și te-ai întors în cartier, toată lumea bucuroasă că ai bani în portofel. Că ai bani în portofel, se după tine cu un cățel și se gândește într-una că poate primește și el. La mine în gașcă nu există anturaj. Suntem o gașcă de copii ce am crescut în Dallas cu părinții divorțați. Noi am fost crescuți fără tați, dar am dus o viață frumoasă și nu am ajuns drogați.